Șef secție vânzări Toyota? Da. Foarte util, foarte interesant. A fost și o provocare, pe de altă parte, timpul a trecut foarte repede. De ce? Pentru că am dezlegat cazuri reale din viață. Am privit și eu, dintr-o parte, ascultând colegii, da, argumentele colegilor și mai ales contraatacurile, atacurile, da. Te-ai simțit așa atacat, da? Mi-a plăcut foarte mult. Ce interesant că, da, emoții sunt, dar anume jocul ăsta m-a ajutat chiar să le trec. Pentru că totdeauna când discuți cu cine n-ai discuta despre ceva neplăcut, despre ceva scump, despre de ce trebuie și așa mai departe, noi ne pierdem. Noi ne pierdem. Noi nu găsim argumente adecvate, noi trecem la emoții, facem niște pasuri greșite și așa mai departe. Da, jocul ăsta m-a ajutat ca să fac niște concluzii și niște decizii mai echilibrate, mai bune.